sunt element în natură, e hidrogen. Acum Doina lui Eminescu. De la Nistru până la Tisa, tot românul plâns sumisa că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscarii de călare, de la mare la Hotin mereu calea ne țin. Din Boian la Vața Dornii au umplut 1000 de acornii și străinul te tot paște de nu te mai poți cunoaște, sus la munte, jos la vale și au făcut dușmanii cale, disțări mari până la săcele, numai vaduri de acele. Vai de biet român săracul, îndărătă de caracul, nici îi merge, nici se îndeamnă, nici este toamna, nici e vara lui și străin în țara lui, de la turnul Dorohoi, curg dușmanii în puhoi și se așează pe la noi și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pierd, zboară pasările toate de neagra străinătate, numai umbra spinului la ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul codru, frate cu românul de secure se tot pleacă și zboarele-i seacă, sărac în țară săracă. Cine au îndrăcnit străinii, mâncai ar inima câinii, mâncai ar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la putna nu mai sta, lasă arhimandritului toată grija schistului, lasă grija sfinților în seama părinților, clopotele să le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă, doar s-a îndurat Dumnezeu ca să-și mântui neamul tău, tu te înalță din mormânt, să te aud din corn sunând și Moldova adunând, de-ai sunat din corn odată, ai stat în Moldova toată, de-ai sunat de 2 ori, îți vin cod din ajutor, de-ai sunat de-a 3-a oară, toți dușmanii or să piară, din hotară în hotară, îndrăgit arciorile și spânzurătorile. Da. Mulțumim!